Workshopul 5. Bună! Este workshopul numărul 5, numit Să ne distrăm, partea a doua, în cadrul temei Icebreakers. Obiectivele noastre cu această activitate sunt să cunoaștem mai bine elevii și să ne conectăm cu toți elevii. Facilitatorul este Ștefan, de la Școala Primară Lorelai din România. Participanții sunt aproximativ 10-15 elevi de 9-10 ani. Suntem într-o sală mare. Prima activitate este jocul de bingo, pentru care este nevoie de foi cu afirmații. Profesorul dă fiecărui participant o listă cu afirmații, cum ar fi: am ochi albaștri, am un câine, îmi plac pastele. Elevii se plimbă în grup și găsesc un participant care are una dintre caracteristicile sale și notează numele colegilor săi. Când elevii completează fișa, spun bingo. Dacă este necesar, jocul poate fi adaptat utilizând scrierea Braille. De asemenea, persoana poate spune cu voce tare întrebarea, iar cel care identifică caracteristica vine și scrie numele pe hârtie. Al doilea joc este hârtie și paie, care constituie și materialul principal necesar. Elevii sunt împărțiți în echipe. Fiecare echipă formează un rând și plasează o bucată de hârtie la începutul rândului său. Fiecare membru al echipei are un pai. Jocul începe, prima persoană ridică bucata de hârtie cu ajutorul paiului. Hârtia este apoi transmisă următorului membru al echipei folosind aceeași metodă. Dacă hârtia cade, se revine la prima persoană și întreaga secvență începe din nou. Al treilea joc este creează o figură geometrică, pentru care este nevoie doar de o frânghie. Elevii sunt legați la ochi și stau în rând. Ei țin o frânghie cu ambele mâini. Ștefan le spune să creeze o anumită figură geometrică. Elevii creează acum figura geometrică folosind doar comunicare. Workshopul numărul 5. Let's have fun. Activitatea 3. Create a geometrical form sau creează o formă geometrică. Participanții sunt legați la ochi și vor ține o sfoară în ambele mâini. Facilitatorul le va spune să creeze o formă geometrică. Aceștia vor trebui să creeze forma geometrică folosind doar comunicare. Mie mi-a plăcut că a trebuit să lucrăm în echipă și să facem asta împreună. Să facem toate formele, să ne organizăm. Mie mi-a plăcut că nu vedeam nimic și atunci când ne-am scos bandana aia de la ochi și am văzut ce urât era pătratul nostru, am început să râd toată. Mie mi-a plăcut foarte mult. Mi-a plăcut să fiu legat la ochi. A fost foarte interesant. Eu chiar n-am știut că ne-am mutat atât de mult de la linie. Mie mi-a plăcut jocul și cred că ar fi fost puțin mai simplu dacă nu eram legați la ochi, dar dacă nu ar fi fost legați la ochi, nu ar fi avut sens jocul. Mie mi-a plăcut jocul și mi s-a părut amuzant că când ne-am scos de la ochi bandana aceea și am văzut ce formă ciudată aveam. Crezi că poate fi jucat în pauză? Da. Mulțumesc că ni te-ai alăturat. Workshopul 5 s-a terminat. Treceți la următoarea categorie de workshopuri.